n-ai la cine alerga, aleargă la Iisus. Când n-ai cui spune durerea, spun-o doar lui Iisus. Căci nu e nimenea ca El să ajute când ți-e greu. Iisus Hristos, Emanuel, Fiul lui Dumnezeu. Căci nu e nimenea ca El să ajute când ți-e greu. Iisus Hristos, Emanuel, Fiul lui Dumnezeu. Când n-ai la cine alerga, aleargă la Iisus. Chiar dacă ai fi gata să cazi, El te ridică în sus. Căci nu e nimenea ca El în lumea aceasta, nici mamă, tată, frați, surori să poată mângâia. Căci nu e nimenea ca El în lumea aceasta, nici mamă, tată, frați, surori să poată mângâia. Când n-ai la cine alerga, aleargă la Iisus. De vrei să ieși biruitor, privește numai sus. Căci nu e nimenea ca El, oricât ai căuta. Cât e de bun și iubitor, să poate ajuta. Căci nu e nimenea ca El, oricât ai căuta. Dar cât de bun și iubitor, să poate ajuta. Când ai nevoie de ajutor, tu strigă-L pe Iisus. El este bun și îndurător și îți va da răspuns. El e al nostru salvator și bun mântuitor. Să ne încredem pe veci în El, în bunul Dumnezeu. El e al nostru salvator și bun mântuitor. Să ne încredem pe veci în El, în bunul Dumnezeu.